eu mai aveam un an de contract. Sigur că contractele au o valoare relativă. Pentru că atunci când lucrurile nu mai merg, nu se mai dai mâna și te desparți în condiții foarte bune. Я неоднократно говорил, что это не имеет большого значения в момент, когда нужно расстаться, просто можно подать руку. N-am profitat niciodată de contractele mele. În momentul în care lucrurile n-au mai mers, am dat mâna, am lăsat 2 ani de contract sau altceva. Момент, когда понимал, что больше нет смысла работать. Și am început o altă activitate în altă parte. Deci problema nu se pune a contractului ca atare. Eu am încă un an de contract, am intenția să prelungesc acest contract în condițiile în care clubul îmi cere acest lucru. Sunt aici pentru același lucru, pentru dar acum, în moment de față, este lucrul cel mai puțin important. Cel mai important este acela de a ne întoarce la o viață normală. Fără teama de a păși pe străzile Donetskului. Și eu sunt convins că lucrurile se vor aranja. Am încredere, în primul rând, în oameni din jurul nostru, că vor face acele людей, которые нас окружают, и думаю, что их разум победит. Cum vă puteți vedea aici peste 10 ani, dacă sănătatea îmi va permite.